aceea nu uita niciodată faptele lui Dumnezeu, care în 1600, zdrobiți pe dușmani, au unit țările române. Unirea Moldovei, țara românească, în 1858, a bucurat nespus întregul nostru popor. De aceea, la războiul pentru cucerirea independenței, au participat române de pretutindeni, iubindu-și cu ardoare pământul pe care trăia, iubindu-și patria și râvnind să trăiască liber, poporul român a știut să lupte și să se sacrifice pentru acest măreț ideal. Statul român unitar, în granițele lui Firești, s-a format prin lupta și jertfa românilor de pretutindeni. Alba Iulia a devenit simbolul acestei uniri. Chiar dacă veacuri de-a lungul stăpâniri străine ne-au despărțit, românii toți au simțit frați și s-au întâlnit pe cărările Carpaților, pe văile râurilor, în târgurile țării, în luptele duse împotriva cotropitorilor străini. Revoluționarii de la 1848 au năzuit să înfăptuiască și unirea țărilor române, dar n-au izbutit atunci. În anii următori, poporul întreg a luptat pentru unire, socotind-o scopul cel mai înalt al vieții. În 1858, Moldova s-a unit cu țara românească sub măreața domnia lui Alexandru Ioan Cuza. Dar visul românilor tot nu s-a împlinit. Mai rămăsese Ardeal. Abia în 1918, la 1 decembrie, visul de veacuri al tuturor românilor a devenit realitate. Sărbătorim astăzi, împreună, unul dintre cele mai emoționante momente din viața acestei țări. Momentul în care visul de sute de ani ai acelora de aceeași limbă, obiceiuri, credință și origini s-a împlinit prin unirea într-un singur hotar. Elevii clasei a 12-a, îndrumați de doamna directoare a ATIUM, Domnulescu Ionela, ne vor purta în trecutul istoric și ne vor dezvălui dorința de unitate și de a trăi într-un stat unitar național al românilor, deoarece România este patria noastră și a tuturor românilor. E România celor de demult și a celor de mai apoi. E patria celor dispăruți și a celor ce vor să vie. Așa cum a spus scriitorul Barbu Ștefănescu de la Vrancea. Să-i urmărim! Dragi spectatori, bine ați venit la marea noastră sărbătoare, ca să slăbim cu mult respect unirea la aniversare. Strămoșii noștri, să-i cinstim pentru curaj și fapte bune. Veniți ca să ne amintim de marile glorii străbune. Marcăm astăzi, împreună, unul dintre cele mai emoționante momente din viața acestei țări. Momentul în care visul de sute de ani ai acelora de aceeași limbă, obiceiuri și origini s-a împlinit prin unirea într-un singur hotar. Sacrificiul uman de acum aproape un secol, care a făcut posibil exprimat prin dorința tuturor românilor, este și va rămâne un simbol de profund patriotism pentru toți cei care, de atunci începând, simt și trăiesc imnul Deșteaptă-te române. Vă invit să ne ridicăm și să ne intonăm împreună. Thank you.
a contribuit la formarea unei Românii mai puternice și mai bogate, România, țara noastră, care s-a făcut cu jertfă, cu viața zeci și sute de mii de vitești, să nu uităm și să-i slăbim din toată inima noastră. O invităm în scenă pe Vasile Lavinia să ne recite poezia Acasă. Acasă e visul fiecărui om, dar nu oricum, ci un ideal de casă, ceva pe care porți în suflet ori și când, ci simți stăria dulce când te așezi la masă. E noțiunea de frumos și pur, ceva ce te înalță ori și unde și care stă adesea bun augur în ori și care sat de deal sau munte. Acasă e locul unde-i petrecut copilăria sau chiar toată viața, este pământul care te-a născut și traiul, bunăstarea și speranța. Acasă te simți bine, căci aici istoria nu-i doar simplu cuvânt și simți ciuvoi din inimă și suflet, iubirea adâncă pentru al tău pământ. Încă de la începutul erei creștine, acest pământ a fost rămâit de străini. Primii au fost romanii, care cucerindu-i pe getodaci, au contribuit la formarea acestui popor. Elevii clasei a 12-a au pregătit o scenetă prin întâlnirea getodacilor cu romani. În zorii secolelor noastre, post Cristum, pe o pașiște scăldată de soare, ce se ascunde la poalele muntelui, a coborât din cerul sacru de Cenus. Înțeleptul neamului Ger, cu revista rege Dac și s-a morțit zeul suprem al acestora, să se întâlnească cu marii reprezentanți a neamului roman, Jupiter mare de zeu și Nona, soția marelui zeu și ocrotitoarea căsnicilor. Toți acești amăreți reprezentanți vor încerca să ne convingă că susțin interesul pentru îmbunătățirea pământului și a neamului Daci. Haideți să-i urmărim. Cine sunteți? Ce doriți? Auzit am că soție, că veniți ca să cerșim. Pacii noștri prânză poartă, însă nu pot să ne împartă, fiindcă voi aduceți și apă. Nu cerșim pământ și apă, căci avem în lumea toată. Doar să ne priviți în sinul, fiindcă așa aveți scris destin. Să slăvim pe Iubite, Pater Noster cel din cer, dacă ne priviți deschis. Vă dăm tot ce v-am promis și vă urăm pax vobis. Eu slujesc patria mumă, ce mi-a dat un pumn de pomă, sunt dator să mă opun, oferta vă resping acum. Nu puteți să-mi luați locul, chiar de vă încercați norocul, eu rămân pe acest pământ, legat un pic de cământ. Domnule, trag acum, soria, voi rămâne așteptând să vă țara România, ce se va naște cu lui. Îmi doresc să apucăm de acum. Graiul nostru va răzbate, varză, varză, prânzul, viesul, nu vor fi vorbe deja. Acestea au fost discuțiile la care am asistat cu toții. Concluziile le puteți extrage singuri. Acum mai mari acestor două neamuri s-au retras la cerurile lor înalte. Rămânând de veche și au vegheat și au vegheat, rămân să fie vreo 2000 de ani de atunci și încă mai veghează. Celor care ne-ați urmărit, vă mulțumim. Și pentru că scena s-a sfârșit, vă invit, precum în comediile lui Claud. Plaudite, spectator! Aplaudați, spectator! Le invităm pe colegele noastre din clasa a 12-a să ne recite câteva poezii despre țara noastră frumoasă și această specială zi. Născut în România, ne-am născut în țara din Cremuncii Băi, unde cântă vara, fete și plăcări. Doamna e frumoasă. Rup de aurii, bucurie în suflet și printre copii. Și când vine iarna, peste țara mea, să așterne haina crucilor de lemn. Este România și o iubesc în scurt. Liberi ca acasă, eu de mic am învățat, de la mama am aflat, câte lume de frumoasă din creierii ca acasă. Casa este locul meu, casa e și locul tău. Casa e pe toată gria, este România. Și acasă este mama, mă iubește, dau seama. Ea mă crește și mă învață toate cele despre viață. Ce e bine, ce e rău, cine este Dumnezeu. Și să nu uit niciodată casă bună ce ne dată. Într-un an tare de mult, pe când se pierdea unirea, mulți boieri s-au adunat și s-au așezat la sfat. S-au gândit că ar fi bine ca la mare adunare
ce i-au îmbrăcat în cheapuri și cusme noi, au ales boier de soi, să le țină cuvântare despre unirea cea mare. Oameni buni, țărani buni, știți de ce suntem aici? Păi vom ști dacă ne spuneți. Eu oricum o să explic, dar să aveți puțină răbdare. Țara noastră este mare, dar e ruptă de votare. Moldova și țara românească sunt țărsuri creștine. Tot dată știu să se închine. Obiceiurile noastre nu mai merg o de parte. Să-l secăm dintr-o sorbire și să facem o frățire. Ei, acum ați început. De ce aici v-am adus? Început, cu coane, dragă. Să dea Dumnezeu să meargă. Eu urmată, mă numesc. Mă scuzați că am răzut. Pare vreodată să vă spun că nu este lucru bun. Să ne cereți nouă sfat. Și altădată s-a întâmplat. Oare cine a ascultat? Vorba se răcă de sat? Nu știu să pasă în vârghe. Se cera somnului. Iar voi cei care știți carte, de departe aveți parte. Au trecut acele vremuri, ne-au venit semeni din ceruri. Dumnezeu ne-a legat și pe fecele ne-a legat. Să vin frați în caldă seamă, nu trebuie să aveți teamă. Boierul, Helm și Rar, doar povești ne uitat. Pe țăran i-a învățat cum străbunii au luptat, mereu pentru o țară mare, în nume fără asemănare. Ei, acum ați început de ce aici v-am adus? Să ne fie cu iertare, dar eu tot n-am înțeles. Moșoane, greu de cap e său așa. Ai cu mine în grădină? Poate acum o să vezi acolo în o bradă, polovană, cât o roadă. Ia încearcă și pe bine să-l aduci aici la mine. Boiere, să fie cu iertare, dar e greutate mare. N-am putere să ridic, doar să urmesc un pic. Hai, încearcă să vedem. Ia mi-a zis Dumnezeu, Vasile. Hai, partele la Ioane, urmiți bolovanul mare. Toți săranii s-au unit, bolovanul a urmit, lângă boierea la Rostoare. Ce mai fi de spus? Înțelegeți cum să treaba, Moșion s-a dus degeaba. Putere n-a avut, să ridice n-a putut. Unde unul nu-i putere, la nevoie și durere. Însă, cu toți au reușit, bolovanul s-a urnit. Unde-s doi puterea crește și dușmanul nu răspește. Boiere, să mă iertați. Degeaba mi explicați că eu tot nu mă înțeles. Măi, Ioane, dumneata, ai ceva cu viața mea? Boiere, să mă iertați. Nu trebuie să mă certați. Dumneata ne porunci, însă voi mai munci. De la vorbă până la faptă este cale îndelungată. Poate veți veni vreodată, cu toții, așa vreodată, și cu toții împreună poate face treabă bună. Dar așa sunteți voi. La război dați înapoi. La pomană dați de vale, treaba este egală. Eu am priceput așa. La țărat e munca grea. Bine ai gândit, Ioane. Vezi boiere, vezi cucoane. Lucrul simplu nu înțelegi, multe știi, dar nu le legi. Tu dorești să poruncești, dar nu vrei ca să trudești. Numai când o fi în frățire, vom vorbi despre unire. Este greu, luptăm de ani, dar nu ne răzbim la dușman. Suntem buni, avem un nume, vom răzbi cu toți în lume. După această adunare am întins-o fără mare. Au cântat și s-au rugat, Dumnezeu i-a ascultat. Dorința le-a împlinit și cu drag i-au primit. O frumoasă țară mare fără lumea asemănare. Thank you.
Noi, românii de pretutindeni, sărbătorim Ziua Națională a României. Elevii claselor a 8-a și a 11-a, îndrumați de doamna profesoară Zimbran Iohana, ne vor reaminti sentimentul de iubire de țară și vă invită să recitați alături de ei câteva poezii de suflet care vorbesc despre români, România și sentimentul național și spiritul românesc. Să-i urmărim! Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Țara mea de glorii, țara mea de dor, brațele nervoase, armele tărie, la trecutul mare, mare viitor. Fiarbă vinul cupe, spumece pocalul, dacă fiți mândri astfel de nutresc, căci rămâne stânca, deși moare valul. Dulce Românie, asta ce-o doresc. Vis de răzbunare negru ca mormântul, spada ta de sânge dușman fumegând și deasupra idrei fluture cuvântul, visul tău de glorii, fanii triumfând. Spune lumii large, steagul tricoloare, spune ce poporul mare românesc, când s-aprinde sacru, candida vorboare. Dulce Românie, asta ți-o doresc. Îngerul iubirii, îngerul de pace, pe altarul vestei tainic surâzând, ci pe marte glorii să orbească-i face, când cu lampa izboară lumea luminând, el pe sânul vergii încă se coboare, gust în fericirea raiului ceresc, tu îl strângi în brațe, tu îi fă altare. Dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Tânără mireasă, mamă cu amor, fiii tăi trăiască numai în frăție, ca nopții stele, ca zilei zori, viață în vecie, glorii, bucurie, arme cu tărie, suflet românesc, vis de vitejie, fală și mândrie, dulce Românie, asta ți-o doresc. O mamă de Mihai Eminescu, o mamă, dulce mamă, din negură de vrem, pe freamătul de frunze, la tine tu mă chem. Deasupra criptei negre a sfântului mormânt, se scutură salcâmii de toamnă și de vânt. Se bat încet din ramuri, gângând în glasul tău, mereu se vor tot bate, tu vei dormi mereu. Când voi muri, iubito, la crește să nu-mi plângi, din teiul sfânt și dulce o ramură să frângi. La capul meu cu grijă, cu ramura smuropi, asupra ei să cadă a ochilor tăi stropi. Simți-o voiodată, umbrind mormântul meu, mereu va crește umbra, eu voi dormi mereu. Iar dacă împreună va fi ca să murim, să nu ne ducă în triste zidiri de țintirim, mormântul să ne sape la margine de râu, ne pune în încăperea acelui arsicriu, de-a pururi aproape vei fi de sânul meu, mereu va plânge apa, ne vom dormi mereu. Ceragoasul ca al tău nu găsesc pe Dumnezeu.
nici câmpii mai aurii și ape mai albăstri. De la Nistru până la Tisa, tot română plânsuisa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotim și până la mare, vin cu scarii de acălare, de la mare la Hotim, mereu calea de mațiu. Timp Boian la vatra dormii, a umplut o mii de porni, și spre ei nu te tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos la vale, și-au făcut dușmanii cale. Din sădmăt până în săcele, numai păduri ca acele. Vai de viet român săracul, îndărât o dă caracul. Nici nu-i merge, nici se îndeamnă, nici îi este toamnă toamnă. Nici e vara vara lui și străin în țara lui. De la turnă întăropoi, purtușmanii în popoi și tașează pe la noi. Și convin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboară păsările toate de neagra străinătate, numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, odrui frate cu românul, de secure se tot pleacă și zboarele îi seacă, săracă țara săracă. Ce ne-au îndrăgit străinii, mâncaia inima câinii, mâncaia casa pustia și neamul nemernicia, Ștefane, măria ta, cu la putna numai sta, las și Madridului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să treacă, ziua întreagă, noaptea întreagă, doar să împure Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău, tu te înalță din mormânt, să te aud din cor sunând și Moldova adunând, de-i suna din curnă odată, ai să adun Moldova toată, de-i suna de două ori, îți vin poli din ajutor. De-i suna a treia oară, toți dușmanii o să-ți moară, din otară în otară, îndrăgia ai ciorile și spânzurătorile. În continuare, vom urmări activitatea pregătită de elevii clasei a 5-a, îndrumați de doamna profesoară Zeicu Ana Dorin. Să-i aplaudăm! În mod personal, în mod special,
au crescut frumos și drept spre lumină. Am lăsat în mod intenționat mulțumiri de suflet pentru distinsul domn primar, pe care vreau și să-l aplaudați pe domnul Cantatitore, pentru că întotdeauna creează momente speciale, de la momentele administrative ale comunei până la cele culturale, și se apleacă cu drag și cu suflet spre partea spirituală a elului nostru. Încă o dată îi mulțumim pentru ziua frumoasă pe care ne-a creat-o astăzi, când ne bucurăm să fim toți la oaltă. La mulți ani, România! Suntem gata? Da. Putem începe? Da. Bine. Decembrie de poveste. Decembrie de poveste. Decembrie de legendă. Astăzi, inimile noastre bat într-o singură inimă. Astăzi, inimile noastre bat într-o singură inimă. Astăzi s-a unit. Astăzi s-a unit. Basarabia. Basarabia. Bucovina. Bucovina. Transilvania. Transilvania. Cu patria mamă. Cu patria mamă. Noi vrem să ne unim cu țara. Astăzi este 1 decembrie, ziua Marii Uniri, când inimile noastre bat doar pentru
E binecuvântat de Dumnezeu. Noi, elevii clasei a 5-a, vă prezentăm cu mult drag un moment artistic intitulat La Porțile Unirii. Avem certitudinea că talentul nostru de mici actanți o să vă impresioneze și o să vă spun aplauze. Vă rugăm să ne aplaudați și să ne primiți cu mult drag când ne desfășurăm artistic, stimați spectatori, aici pe scena Căminului Cultural din Mefania, care poartă cu pală numele generalului Nicolae Cena. Vă mulțumim! Răsună în depărtare. O doină strămoșească. Ia ziua țării noastre, dorind să o vestească. La 1 decembrie, mai blând, istoria privește noi să înalți în soare rând pe rând dragi tipuri de români eroi. Tărie, încredere, o față.
zdrobit pe cel barbar, ai făcut din arme plumb, spuciumat țăra român. Țara mea de dor și vis, mamă bună Românie, ca pe o floare mi-ai deschis mândra mea copilărie.
Apoi îi s-a făcut încercare în parte până lășceare, și în fiecare gheată mică moșul pune o părticică. De bomboane, ciocolată ce-a înușiat, dată copilașilor cuminți care ascultă de părinți, iar la cei doi o joacă lungă până anul să le ajută. Parcă-s cu mama în coală, mai vrei și tu la școală, când treci tot la lucru, mi-a pregheat să urce tu. M-a învățat să gândesc, să spun mama să gândesc. M-a învățat a plec din casă, din pași până la masă. M-a învățat că m-a strâns, m-a învățat să nu mai gândesc. Să nu știu ce este frica, dar m-a învățat mămâna. M-a bucurat mamă dragă și vreau viață dragă. Tu ce ai făcut pentru că tu mai crescut. Programul artistic, cu toții
invit și pe toți, vă invit la o fasole cu ciolan afumat afară, la finalul întregului acest eveniment. Mulțumim frumos pentru participare și în nume personal. Doresc să vă urez, pentru că am intrat în luna decembrie, sărbători binecuvântate tuturor alături de familiile dumneavoastră și să ne revedem sănătoși la alte astfel de activități. La mulți ani, nepoată, la mulți ani. Ei, pe cum să nu mă schimb? Că-i ziua noastră națională și pe la piață. Îi plinge lume și muzica cânt așa frumos și m-a întâlnit și cu domn primar și zis să venim și noi la un joc. Văd că Iliena mea e gata. Și mă miră și cu veșinii Nicolae și Ilia, din și ei cum e.